Am înțeles, am înțeles. Hai cu ești, mă, tu, ia zi. Al nimănui, fratele meu. Al cui să fiu? De unde știi tu de locația asta, ia zi? Păi mi-a spus-o și mie un băiat. Ți-a pus un băiat? Da. Ce băiat? Păi l-am întâlnit acolo, prin oraș și am zis, bă, frate, ajută-mă și pe mine să fac și eu niște bani. Și mi-a zis, bă, hai că ți arăt o locație, dar te costă. I-am dat 10.000. Ce băiat? Cum era îmbrăcat? Păi era îmbăcat în negru, avea o pălărie pe cap. Arăta mafia. Dar era băiețaș, știi, era cu minte băiatul. Chiar m-a ajutat. Da, să te rog asta. Așa, acum n-ai cu ce să mai tragi, nu mai ai cu ce să faci nimic. Fii atent. 10 secunde să te ridici să pleci de aici, hai. Bine, mă, salut. Hai mai repede. Băi, boss, ia uite-te în spatele tău, cu metre! Cu metre, uite-te în spatele tău, fraiere! Ce faci, mă, ce faci, mă, ce faci? Mă, ce faci, ce faci? Mă, ce pula mea faci?